Bună seara și bine v-am regăsit! Sunt Izabela Marinescu, suntem la o nouă ediție a emisiunii Apel Medical. O ediție foarte interesantă, aș putea spune eu, de care mă documentez de foarte multă vreme, mai precis de când am devenit mamă. Pentru că despre celule STEM cam atunci am aflat, pentru că majoritatea, când vorbim de celule STEM, ne gândim la momentul nașterii și la recoltarea de celule STEM atunci. La naștere, din cordonul umbilical, din țesut, din placentă și din toate celelalte. Ceea ce nu știe majoritatea este că și un adult sănătos poate dona celule STEM, celule STEM hematopoietice, pentru a salva un pacient cu o formă gravă de cancer de sânge. În România, în fiecare an, la 100.000 de locuitori, 3 persoane sunt diagnosticate cu o formă de cancer de sânge. De aceea, un adult sănătos poate alege să doneze celule STEM, să se înscrie într-un registru național al voluntarilor donatori. O să vorbim imediat despre aceasta și o să vă povestim despre ce este vorba și astfel să poată fi salvată o viață. În platou alături de mine sunt doamna doctor Aurora Dragomirișteanu, director general al Registrului Național al Voluntarilor Donatori de Celule STEM Hematopoietice. Bună seara! Bună seara! Mulțumesc de invitație! Și Elena Buzdugan, specialist în celule STEM, director executiv la o bancă privată de celule STEM. Bună seara! Bună seara! Mulțumesc pentru invitație! Vă mulțumesc foarte mult că ați venit în seara asta. Aș vrea să citesc niște cifre pe care le-am citit pe site-ul registrului. 328 de pacienți transplantați până la acest moment, peste 5600 de donatori în anul 2021, peste 81.000 de voluntari înscriși în acest registru național și în acest moment 37 de pacienți care așteaptă un donator. Doamna doctor, este incredibil ce povești am putut eu să citesc acolo și abia aștept să și povestim despre asta. Mai întâi aș vrea să vă întreb despre acest registru. Ce ar trebui să știm, când a luat ființă, în subordinea cui este? Da, ideea de registru a fost cu mult înainte de înființarea și cu și mai mult înainte de funcționarea registrului. Încă din 2005, în România exista experiență în transplant de celule STEM și de la donator frate sau soră. În 2001 a fost primul transplant realizat în România. La început a fost mai greu pentru că era la început, dar nu toți pacienții au frați și surori sau chiar dacă au frați și surori, nu sunt neapărat compatibil genetic, astfel încât dacă din diverse cauze, genetice sau nu numai, este diagnosticat cu un cancer de sânge, să poți să ai pe cineva identic cu tine genetic care să poată să te ajute cu celulele sănătoase acceptate de organismul tău să lupte cu celulele canceroase și să te vindece, că aici este miracol. Istoria, spuneam, a început odată cu activitatea de transplant în România. În momentul în care experiența centrelor din România a fost mare, specialiștii au realizat că acolo unde nu există frate sau soră compatibil, este nevoie să cauți acum carul cu fân, să cauți în lumea largă, în jurul tău, în rândul rudelor, al prietenilor, al cunoștințelor, dar problema pe care au trebuit să o depășească a fost lupta cu timpul. Cancerele de sânge au o evoluție foarte, foarte rapidă.
În fereastra de stabilitate a bolii se poate face transplantul, care este o infuzie de sânge concentrat în celule stem hematopoietice. Dar organismul trebuie să poată să aibă acel respiro în care boala nu este activă, astfel încât să grefezi. Nu avem timp să mergem din ușă în ușă, să îi rugăm să testeze compatibilitatea, că poate reușim să găsim pe cineva perechi. Și atunci, inițial în Anglia, acolo a fost înființat primul registru, după aceea în mai multe țări, iar în România, în 2011, a devenit, în a doua parte a anului 2011, și a devenit funcțional în aprilie 2013. Deci, în România există o unitate publică, o instituție publică, unitate sanitară, subordonată Ministerului Sănătății, care face posibil acest lucru. Oricine care dorește să doneze în cazul în care este compatibil, pentru că nu toți care se înscriu donează. Doar dacă un pacient care poate fi vindecat prin transplant de celule compatibile cu ale lui și poate fi vindecat, doar atunci o persoană care și-a exprimat, și-a dat consimțământul, care vrea să doneze doar într-o situație punctuală, dacă este compatibil cu pacientul, se poate înscrie în registru și este... Registrul, de fapt, are această componentă, este ca o listă de așteptare a oamenilor de bine, a oamenilor care, dacă au șansa să aibă un frate genetic de care nu știe, să-l poată vindeca. În același timp, registrul este și un registru al pacienților în așteptare, al pacienților care nu au un frate sau o soră compatibil. Deci, singura șansă, pentru că cea teoretică există, se poate vindeca. Dar se poate vindeca doar dacă, în timpul în care poate să facă transplantul, cineva, apropiat sau nu, oriunde s-ar afla el, dacă este în registru din România sau într-un alt registru, este înscris, pentru că altfel nu-l găsești. Deci, nu găsești în acest interval de timp. Cumva aceste registre sunt interconectate în lume. Da. Nu ne referim la donatorii doar de la noi din țară. Este adevărat. Registrul din România este interconectat cu registrele internaționale care sunt membre ale Asociației Mondiale a Registrelor Donatorilor Voluntari de Celule Stem Hematopoietice. Sunt împreună toate aceste registre. Constituie o bază de oameni buni care numără aproape 40 de milioane. Wow! Și la noi? 81.000? Mulți? Puțin? 81.000 au fost la sfârșitul anului trecut, acum ne apropiem de 83.000, avem 82.000 cu... Deja câteva luni, în primele două luni ale anului. În primele două luni ale anului. Frumos, foarte frumos. Dar pare un număr mare. 82.000 de persoane care acum sunt oricând gata să ajute un pacient cu cancer de sânge. Nu sunt multe, sunt foarte puține. De ce spun că nu sunt multe? Dacă comparăm, spre exemplu, țările care au registre mari, de exemplu, cel mai la îndemână este Germania. În registrul din Germania sunt peste 8 milioane de potențial donatori, deci de persoane înscrise. Țările care au o populație comparabilă cu a noastră, vorbesc de țările membre UE, au registre care numără peste 200 sau 300 de mii. Ca să putem să găsim donator compatibil în acel interval
de stabilitate a bolii, care de cele mai multe ori, în funcție de tipul de boală, este până în 3 luni de zile, ar trebui să avem înscris în registru minim 100.000. Nu suntem foarte departe, dar încă... E un target pe care vi l-ați propus anul acesta, de exemplu? Da, este un target. Avem speranța că pentru toți pacienții care sunt în așteptare în centrele de transplant din România, o să găsim un donator compatibil și oricare dintre ei va avea șanse să se vindece și să trăiască. Până acum, experiența de până acum, de mai bine de 9 ani de zile în curând, aproape o treime din pacienții români care au fost diagnosticați și au indicație de transplant de la donator nerudit, nu au putut fi salvați. Nu am găsit niciodată un donator compatibil. Pentru mai bine de jumătate dintre pacienții români, reușim să găsim, în special în registrele din Europa, reușim să găsim persoane compatibile. Pentru un număr mai mic, găsim în registrul nostru mic din România. Sunt 32 de români care au donat. Avem 32 de salvatori de vieți. Eroi. Dar trebuie să fim mai mulți, pentru că românii seamănă cu... Și este valabil oriunde în lume. O persoană seamănă cu cei care sunt în apropiere. Pentru că arborele genealogic ne face să stăm relaționați. Și atunci, chiar dacă mobilitatea în lume a crescut foarte mult, chiar dacă probabil sunt români pe toate continentele și în multe țări din lume, dar probabilitatea este acolo unde sunt mai mulți care au șansa să-ți semene mai mult. Eu am certitudinea, asta luând în considerare experiența altor țări, că dacă registrul din România reușește să ajungă la 300.000, o să avem pentru aproape toți donatorii, pentru toți pacienții, o să avem un donator în registrul din România. M-aș bucura foarte mult și simt nevoia să precizez unde sunt aceste centre la noi în țară, pentru că nu sunt doar în București, sunt 3 în București, așa e. Da, sunt 3 centre care fac transplant de celule stemă hematopoietice în București. Cel mai mare este cel de la Institutul Clinic Fundeni, care are 2 componente, atât pentru adulți cât și pentru copii. Este centru de la Spitalul Colțea și de la Spitalul Universitar București și foarte probabil curând o să avem și la Spitalul Militar București. Foarte. Și mai în țară, le-am notat eu aici, le-am în ordine alfabetică, Arad, Bacău, Cluj, greșesc? Nu. În 14 județe avem centre ale donatorilor de celule stem. Centre... De donatori aș vrea să vorbesc, pentru că așa aș vrea să atragem oameni în registru. Sunt unități care au organizat centre unde orice persoană se poate înscrie ca donator de celule stem. Asta aș vrea să le spunem telespectatorilor noștri, unde pot merge. Întorcându-mă totuși la centrele de transplant, pentru că și acest lucru este important. Deci sunt două condiționalități. Un număr cât mai mare de persoane să fie înscrisă în registru este condiția ca această șansă de a găsi o persoană compatibilă să fie reală. A doua condiție este să putem să facem transplantul în acel interval de timp în care și șansa de reușită este mare. Și este un lucru bun că numărul centrelor de transplant cu experiență din România a crescut. Cele care au experiență mare și se poate realiza transplant de succes cu
rezultate comparabile cu orice țară europeană. Sunt în afară de București, la Institutul Clinic Fundeni. Avem Spitalul Clinic de Urgență pentru Copii lui Surcanu din Timișoara, Spitalul Clinic de Urgență din Târgu Mureș și, începând de anul acesta, și Institutul Regional de Oncologie Iași. Centre, revenind la, la discuția inițială, centre unde se pot înscrie oricine se poate înscrie, sunt organizate în 14 județe și în municipiul București. În București avem 3 locații plus registru. În primul rând, Centrul de Transfuzie Sanguină București. Este un loc în care nu doar donare de sânge, deci se poate în primul rând dona sânge, dar cei care deja au făcut acest pas se pot și înscrie ca donatori potențial de celule stem hematopoietice. Se mai pot înscrie la centru din Spitalul Universitar București și la centru din Institutul Clinic Fundeni. Dar în afară de București, mai avem în ordine alfabetică. Pe cele pe care le-am găsit pe, da, pe pagina noastră web. Arad, Bacău, da. Cluj, Constanța, Galați, Iași, Oradea, Ploiești, Râmnicu-Vâlcea, Sălaj, Slatina, Târgu Mureș și Timișoara. Acestea le-am enumerat. În plus, dacă îmi permiteți, aș vrea să fac o precizare. Oricine se poate înscrie de oriunde, de la el de acasă, se poate înscrie online. Sunt două modalități de înscriere. Fie prezentarea la unul din centrele donatorilor de celule stem pe care le pot găsi pe site, sau se poate înscrie online. Ce presupune acest lucru? Există un formular pe site-ul nostru promoțional www.registrul-celule-stem.ro unde își trec datele personale. Acestea sunt preluate de o aplicație, intră direct într-o aplicație a noastră. Site-ul este al nostru și este un site găsit pe serverul de la noi și care sunt prelucrate de colegii noștri. Persoanele care sunt înscrise îi contactăm prin mail-ul care este în formularul de înscriere. Primesc acasă kitul de înscriere care conține consimțământul. Este un consimțământ informat. Aici găsesc, pe lângă datele personale, și este extrem de important ca orice detaliu care ajută la o contactare rapidă să fie trecut în chestionar, eventual o a doua persoană sau o a treia persoană care poate fi contactată în cazul în care nu este disponibil. Iar cineva are nevoie urgentă. Da, este în concediu sau... Diverse. Istoricul medical, cred că... Istoricul medical este important pentru că dacă o persoană care se încadrează în această categorie de vârstă, 18-45 de ani, suferă de o afecțiune severă, nu poate să doneze, nu este indicat. Ce înseamnă afecțiune severă? Haideți să dăm niște exemple. Orice insuficiență de organ. Uh-huh. Insuficiență hepatică, insuficiență renală, insuficiență cardiacă. Uh-huh. Sunt contraindicații. Un diabet insulinodependent sau diabet tip 2 care nu este stabil, care nu este bine controlat. Orice formă de cancer sau boli genetice hematologice, pentru că
principala indicație este cancerul de sânge. Să tratăm bolile hematologice. Da, și atunci tratăm cancerul, dar putem să transmitem de la o persoană care are o afecțiune hematologică, o boală din același spectru, chiar dacă nu este cancer, dar nu este indicat. Boli autoimune? Și boli autoimune. De ce boli autoimune? Pentru că este extrem de important mecanismul imun atunci când celulele donatorului, prin infuzare, prin acest transplant de celule stem hematopoietice, trebuie să fie tolerate de organismul pacientului diagnosticat cu cancer. Un sistem imun compatibil, niște antigene care să fie compatibile, de fapt, așa și acolo măsurăm compatibilitatea. Da, da. Important este să se tolereze și nu să fie respinse. Rejectul de grefă se întâmplă atunci când sunt diferențe între donator și pacient. Ce are de făcut donatorul care s-a înscris? Ce mai primește acasă pe lângă consimțământ? Donatorul care s-a înscris primește acest consimțământ, nu știu exact unde este camera. Ok. Care conține, în primul rând, datele personale, datele de contact extrem de importante, inclusiv o altă persoană, informațiile pe care trebuie să le știe înainte de a decide că da, vreau să ajut pe cineva, să înțeleagă care sunt etapele, pentru că înainte de a semna are la dispoziție, în cazul în care merge la un centru, să fie consiliat și informat de colegii noștri care lucrează la centrele donatorilor. În cazul în care optează să se înscrie pe site, atunci există o broșură cu mai multe informații, este bine să o citească înainte, o descarcă sau doar o deschide. Sunt și ați menționat mai devreme, găsesc și informații în plus adiționale în afară de ce este în broșură, dar aici există o sinteză minimă pentru a putea să iei o decizie informată. De ce spun informată? Pentru că dacă persoana care vrea să se înscrie suferă de o boală gravă, nu este, sau de o afecțiune imunologică, nu este eligibil. Și atunci nu mai face acest demers. Ne poate ajuta altfel. Sau trebuie să știe că această luptă cu timpul este extrem de importantă. S-ar putea, nu știu, ca atunci când înscris fiind, ești contactat, să fii în concediu. Este extrem de important să știi că viața cuiva depinde de tine. Deci, atunci când facem acest pas, trebuie să cunoaștem ce urmează. Să știm că trebuie să fim disponibili. Bun, am văzut că ați mai adus ceva acolo, pe care presupun că cei care se înscriu ar trebui exact. Le primesc. Deci, sunt informați, s-au înscris. S-au înscris pe site, au primit consimțământul, l-au semnat în mod informat, au verificat, sunt eligibili, se încadrează în categoria de vârstă. Consimțământul semnat împreună cu mostrele pe care trebuie să le recolteze cu aceste bețișoare, seamănă cu cele de la testul COVID, numai că recoltarea nu este dureroasă. Nu sunt nazale. Recoltarea se face din mucoasa bucală. Deci, după ce desfacem am dat celălalt capăt. Deci, după ce desfacem cu grijă sau le putem da. Ok. Deci, le desfacem astfel încât să nu atingem partea cu care recoltăm, da? Deci de la capătul celălalt. Bun. Pregătim înainte o cană sau un pahar curate. De ce? După recoltare se îmbibă și cu salivă.
Și atunci când le punem în picul cartonat pe care îl primim odată cu consimțământul și aceste bețe, s-ar putea să se lipească și atunci este mai greu să fie testate în laborator. Deci se freacă mucoasa interioară a obrazului cu unul din ele, l-am pus la uscat. Le scoatem pe următorul, la fel pe celălalt obraz, răsucim un pic pe mucoase, astfel încât să colectăm celule, le lăsăm la uscat. Înainte de a le pune în plic, pentru că o să primim acest plic cartonat în care urmează să fie puse, avem etichete. Plicul vine, eu acum, neavând un donator anume, nu am, am, colegii mei mi-au generat niște etichete, niște coduri de bar. Atunci când se înscrie pe site, are deja o etichetă pe plic și o etichetă pe formularul de consimțământ, astfel încât să asigurăm trasabilitatea. Iar codul este generat astfel încât să fie unic în funcție de datele cu care s-a înscris. Celelalte două, sunt cinci, celelalte două, înainte de a-l pune în plic, unul se lipește în formă de steag și o să desfac eu una, astfel încât să poate să fie cilit ușor. Și după aceea puteți să faceți asta și înainte de a recolta, de este mai simplu. Important este ca nimeni altcineva decât persoana care și-a recoltat să nu atingă interiorul plicului. După aceea se introduc în plic, după ce s-au uscat 5 minute, ambele, plicul se, eu nu o să-l mai introduc și pe al doilea, se închide și aici avem două mecanisme. O să mai explicăm imediat, acum trebuie să luăm o scurtă pauză. Deci acesta este kitul de raflaj pe care îl primim acasă. Se sigilează. Se sigilează și se trimite. Și se trimite. Asta este tot. Revenim imediat. Emisiune despre simplitate și echilibru în viață. La ce să fim atenți și ce soluții avem la îndemână pentru a trata anxietatea? Să fii aici și să avem publicul, să simtă vibrația, să simtă emoția și să te audă vorbind și cântând. Se pregătește și Timișoara, capitală culturală europeană, se pregătesc foarte multe lucruri. Spunem că lumea se împarte 99% lumină, 1% întuneric. De această dată mi-am propus să vă fac poftă de sport. Pentru că e vară, pentru că e ziua lungă, pentru că avem timp. Despre dansul feminin și masculin, cât se poate de terestru. Am revenit la Canal 33 cu telenovela momentului, transferul lui Leo Messi de la Barcelona la PSG. Înseamnă puterea sacrificiului, dar și puterea renașterii spiritului de luptător în arenele sportive. Mulțumim că ne-ați primit la dumneavoastră. Despre oameni care ridică România pe culmile internaționale. Astăzi am pregătit o shawarma cu de toate pentru suflet de femeie. Astăzi avem o temă mai specială, clientul român între karma și liberul arbitru. Cred că căldura ne-a toropit pe toți și nu aveam în minte decât concediu și vacanță. Da, totuși ruleta pasiunii nu trebuie să lipsească din casele dumneavoastră joi la ora 18. Acest eu fuge pur și simplu undeva, într-o imagine.
Am văzut, de exemplu, date foarte bune în ceea ce privește numărul de investitori noi la bursă. Discutăm despre blogger și bloguri. Cum vedeți responsabilitatea bloggerilor în crearea de opinie? În această seară am să vă prezint și o afacere și o doamnă. Am revenit, suntem la Apel Medical și discutăm astăzi despre donarea de celule STEM. În platou alături de mine sunt doamna dr. Aurora Dragomirișteanu, director general Registrul Național al Donatorilor Voluntari de Celule STEM Hematopoietice și Elena Buzdugan, director executiv Bancă de Celule STEM Privată. Aș vrea să acum să vin la dumneavoastră, doamna Buzdugan. De ce un pacient ar trebui să se adreseze, nu știu, registrului sau unei bănci private de celule STEM? Cum ar fi mai bine? Consider că orice plasă de siguranță este importantă, mai ales atunci când aduci pe lume un copil, tot timpul te gândești că trebuie să-i oferi ce este mai bun și să îl aperi, să zic așa, de tot ceea ce se întâmplă în această lume agitată în care trăim, din păcate. Iar întotdeauna am încurajat registrul donatorilor și am încurajat oamenii să se înscrie în registru, pentru că, din păcate, mi-aș fi dorit ca celulele STEM să fie așa apa vie, să salveze orice afecțiune în orice context, în orice tip de boală. Dar, din păcate, dacă vorbim de o afecțiune moștenită genetic, nu se poate trata cu propria probă, pentru că și celula STEM preia aceeași informație genetică. Chiar dacă noi recoltăm la naștere celulele STEM și le depozităm și în cazul în care pacientul are nevoie pentru un tratament, dacă este ceva genetic, repet, nu se poate utiliza propria probă și atunci registrul este ca o plasă de siguranță pe care ei o au, au acces la toate registrele internaționale, așa cum a spus și doamna Dragomirișteanu, și este important să conștientizăm că cu cât avem un număr mai mare de donatori, cu atât șansa de a salva vieți este și mai mare și este bine să optăm atunci când se poate pentru banca privată. La naștere este singurul moment când poți să recoltezi celulele STEM din sângele cordonului umbilical și să avem în vedere și varianta de registru, să ne înscriem ca donatori și să știm că există acolo în cazul în care se întâmplă ceva și nu putem să ne folosim propria probă. În caz de, Doamne ferește, prin amabilitatea doamnei doctor și a echipei de la registru, alături de noi sunt un pacient care a beneficiat de un transplant cu celule STEM hematopoietice și un voluntar donator. Bună seara, Marian Luca, pacient transplantat, și Ștefana Viviana Moldoveanu, donator. Vă mulțumesc tare mult că sunteți alături de noi. Puteți să vă deschideți microfoanele să vă auzim și noi? Bună seara! Bună seara! Aș începe cu dumneavoastră, domnule Luca. Cum vă simțiți? Vă mai numesc pacient acum sau v-ați reluat viața așa complet? Pot să vă spun că eu în 15 iunie sărbătoresc a doua zi mea zi de naștere. Bun, era următoarea mea întrebare, când v-ați născut a doua oară. Vă mulțumesc că ați împărtășit asta cu noi deja. Exact. Sărbătoriți de pe orice an, avantaj eu. Da. Povestea mea pe scurt e simplă. În anul 2016, la sfârșit, în luna noiembrie, am fost diagnosticat cu leucemie acută linfoblastică. Protocolul pe care am intrat în tratament la două zile după diagnostic, pentru că boala este cu o evoluție foarte rapidă. Protocolul, după cum spuneam, începe cu o inducție, după aia cu consolidare, după care a fost o recomandare de transplant de celule STEM, transplant medular. Știați la momentul acela de așa ceva? Habar n-aveam. Eu până în anul 2016 am mers la medic o singură dată pe an când îmi făceam analizele anuale obligatorii și până în 2015 am fost super în barem. Uite, în 2016 s-a întâmplat minunea asta, mi-a văzut puțin tavanul. Nu doresc în moment să primesc vestii de genul ăsta. Oricum, prima întrebare, am mai spus și altora, a fost către medicul care mi-a transmis de prima dată diagnosticul, a fost
cât mai am. Mai am o lună, mai am 6, mai am un an, 2. Să știu să încep să-mi pun lucrurile oarecum în regulă. Și am gândit și chestia bună. Pot să fiu tratat, medicina a evoluat foarte mult. Și dacă găsesc un donator, compatibil. Sora și mama mea au fost testate și din păcate nu sunt compatibili decât 50% cu mine. Și aveați nevoie de compatibilitate 100%? Registrul donatorilor care prin efortul și dăruința acestor oameni într-un termen foarte scurt, aproximativ o lună, cred că mai puțin, am fost surprins să aflu că există un frate de-al meu genetic undeva în Germania care s-a dispus să mă ajute și să îmi dea o șansă la viață. Știți despre cine este vorba? Nu știu, nu cunosc, știu că există, că e o persoană de sex masculin care e născut undeva în 75 și care 85 de kilograme, cam asta e tot ce știu. N-aveți posibilitatea să comunicați cumva prin intermediul registrului? Nu este posibilitatea decât un scris. Am o scrisoare pe care am făcut-o prima dată în 2017, o perfecționez în fiecare an și îmi promit că prin doamna Dragă Ministerul meu să fac cumva să ajungă la binefăcătorul meu cu mine. Când va veni momentul, sunt convinsă că veți reuși să o expediați și poate să primiți și un răspuns înapoi. Da. Din păcate, mi-e foarte greu să mă exprim. Eu am pretenția că știu bine limba română. Nu găsesc suficiente cuvinte să mulțumesc unui om care a făcut gestul ăsta pentru mine. E o limbă a sufletului, cred, mai ales că, iată, donatorul noastră nici măcar nu e de aici. Așa că, exact cum spuneam, când va veni momentul, veți găsi și cuvintele potrivite în oricare limbă să exprimați ceea ce simțiți. Important e că ați trecut cu bine și că acum sunteți sănătos și că vă puteți vedea fetița mare. Mulțumesc. Sănătate multă în continuare. Doamna Moldoveanu, aș vrea să discut cu dumneavoastră acum. Sunteți donator doar înscris în registru sau ați și donat? Sunt înscrisă în registrul din anul 2018, dacă nu mă înșel, și am donat celule stem hematopoietice în octombrie 2020. Cum ați luat decizia să vă înscrieți? Țin minte că era primul an de facultate și donam sânge deja de la 18 ani și se organiza o campanie la Spitalul Universitar, dacă nu mă înșel, donează sânge fierou. Și în momentul acela am văzut ca un fel de stand unde era scris mare, donează o șansă la viață, și era standul registrului donatorilor de celule stem. Și m-am înscris, mi s-a explicat procedura și cam asta a fost tot. Adică urma să fiu anunțată, deși am fost anunțată mult mai târziu, deja trecuse ceva timp. Destul de repede totuși, în aproape 2 ani. Cum ați reacționat când ați fost anunțată că s-a găsit un pacient căruia ați putea să-i salvați viața? Sinceră să fiu, am fost șocată. Țin minte că m-a sunat doamna doctor Dragomir Ișteanu și mi-a spus că este o compatibilitate de 100% și am fost, n-am stat pe gânduri, clar, dar e șocant și pentru noi când aflăm asta, pentru că nu ne așteptăm să fie o compatibilitate de 100%, clar. Ce a presupus donarea de celule stem? Într-o primă fază am realizat un set de analize complet la spital la Fundeni. După aceea am fost internată. A trebuit să mă internez pentru că era perioada cu COVID-ul. Mi s-a administrat un factor de creștere a celulelor stem. A celulelor stem, exact. Acesta se administrează de două ori pe zi, la un interval de 12 ore. Dacă greșiți ceva, să mă corecteze, doamna. Ceva dureros? Nu este absolut deloc dureros. În ultima fază a avut loc procesul de afereză. Eu am optat pentru un cateter introdus pe vena femurală, pentru că nu aveam vene bune la
la mână, la mâini, de fapt, că... Și cam asta a fost tot. Nu doare, nu există niciun dezavantaj, să spun așa, pentru noi. Știți pe cine ați salvat? Știu doar că este vorba de un bărbat din Bulgaria, în vârstă de 35 de ani, cam așa, adică asta e tot. Și tot așa că avea undeva la 80 de kilograme, atât. Felicitări sau recunoștință, cred că e prea puțin să vă spun acum. Este absolut minunat ceea ce ați reușit să faceți și vă doresc multă sănătate în continuare și o minte la fel de clară și un suflet la fel de bun. Mulțumesc foarte mult pentru intervenție. Mulțumesc și eu pentru invitație. Doamnelor, revin la dumneavoastră după ce m-am emoționat toată, nu știu exact ce mai vorbim. Haideți pe scurt să mai dăm câteva informații pentru o înscriere. Doamna Moldoveanu ne spunea cum s-a procedat așa pentru recoltare, de unde sunt sursele de unde se extrag aceste celule stem hematopoietice. Donatorul este cel care decide. Poate opta fie din măduva osoasă, prin puncție, sub anestezie. Sau, dar asta este doar opțiunea donatorului, sau din sângele periferic, prin afereză, este ceea ce și Viviana Moldoveanu ne-a relatat mai devreme. O precizare aș vrea să facem, măduva osoasă, care nu este aceeași cu măduva din coloană. Nu este aceeași cu măduva din coloană vertebrală. Este cea mai frecventă confuzie și întrebare pe care... Și poate și un pas înapoi. Nu, este vorba de oasele late. Imaginați-vă o injecție intramusculară. Cred că toți am făcut un antibiotic intramuscular, dar mai profundă. Pentru că celulele stem hematopoietice din care se regenerează în mod continuu toate celulele sângelui și celulele sistemului imun, fiind atât de prețioase, stau în primul rând în măduva oaselor late. Deci oasele bazinului sunt cele mai late oase și locul în care se face puncție osoasă. Fiind tureroase, se face sub anestezie, dar nu necesită mobilizarea lor în periferie, astfel încât să fie recoltate din sângele periferic. În 90%, peste 90% din cazuri, donatorii optează varianta sânge periferic. Asta presupune 4 zile de injecții, de 2 ori pe zi, cu un factor de creștere care, de fapt, stimulează celulele stem pe care noi le avem în sângele periferic, dar nu într-o cantitate suficientă ca să poată să fie recoltate într-un interval de timp rezonabil și să fie suficiente pentru a grefa în momentul transplantului. Ele sunt recoltate ulterior prin această metodă numită afereză, identic cu donarea de trombocite sau de eritrocite. Pentru cei care sunt și donatori de sânge, cunosc. Vă mulțumesc foarte mult, aș sta foarte mult de povești pentru că sunt multe de aflat de pe acest subiect și mă bucur foarte mult că am avut șansa să le spunem telespectatorilor noștri de existența acestui registru, să le spunem așa câteva idei despre cum o pot face, că se pot înscrie online pe registru-celule-stem.ro, această unitate care este subordonată Ministerului Sănătății. Eu mai am număr de telefon aici, dacă pot să-l menționez. Vă rog, da, 0800-88-STEM, adică 7836. Doamna doctora Aurora Dragomirișteanu, director general Registrul Național al Donatorilor Voluntari de Celule Stem Hematopoietice, Elena Buzdugan, director executiv Bancă Privată de Celule Stem, vă mulțumesc foarte mult. În continuare vorbim de nutriția la apel, despre rubrica noastră de nutriție, în care colega mea Carmen Senescu ne vorbește astăzi despre grăsimi bune versus grăsimi rele. Ne, există și grăsimi sănătoase, nesănătoase? Multe întrebări. Haideți să răspundem la câteva dintre ele. Da, grăsimile sunt bune, pentru că avem nevoie de ele în organism. Pentru că organismul are nevoie de grăsimi, astfel încât să-și poată duce activitatea și să poată funcționa în parametrii normali. Însă, totul se limitează la cantitate.
și la... totul se rezumă la cantitate și la echilibru. Există grăsimi bune și există grăsimi rele. Atunci când vorbim despre grăsime, așa cum am zis mai devreme, toți ne gândim la colesterol, tensiune arterială, boli cardiovasculare și așa mai departe. Și pe bună dreptate, ar trebui să ne gândim dacă ne preocupă sănătatea noastră. Ne preocupă și aspectul fizic și grăsimea nu este un, nu știu, un prieten al nostru, să spun așa. Însă grăsimile sunt bune pentru noi, pentru că ele sunt macronutrienți necesari pentru buna funcționare a organismului, deoarece acesta are capacitatea să extragă energie din tot ceea ce mâncăm. Atunci când are loc procesul de digestie și metabolismul, grăsimile consumate sunt transformate în acizi grași și glicerol, care sunt absorbiți apoi în sânge. Însă atunci când organismului se oferă mult mai mult decât are nevoie, grăsimile în exces sunt depuse. Sunt depuse în zona abdomenului, sunt depuse pe coapse, sunt depuse și ținute ca o rezervă la un moment dat. Atunci când organismul are nevoie, mai scoate din rezervă și mai consumă. Însă dacă vorbim de exces, atunci această rezervă se va vedea la exteriorul nostru. După cum bine știți, există și la interior grăsimea, însă nu e deranjantă din punct de vedere estetic. Însă din punct de vedere medical, sigur organismul nostru suferă și se luptă cu grăsimea în exces. Haideți să structurăm grăsimile astfel. Grăsimi de origine vegetală, grăsimi de origine animală. Și haideți să începem cu alea de origine animală. Acelea sunt cele saturate, care provin din carnea de porc, carnea de vită, de pui, untură, margarină, brânză topită și așa mai departe. Astea sunt saturate, așa cum am zis. Cele de origine vegetală, cele nesaturate, astea sunt alea bune. Și aici sursele reprezintă uleiurile, nucile, tot ce înseamnă fructele oleaginoase, avocado, pește gras, semințe, măsline și așa mai departe. Așa cum am zis, beneficiile pentru organism ni le aduc grăsimile nesaturate. Ele reduc riscul de boli cardiovasculare, ajută la scăderea și reglarea nivelului colesterolului. Sunt benefice pentru nivelul de trigliceride, oferă energie organismului și le ajută să-și mențină temperatura optimă. Grăsimile au un rol extrem de important în organism pentru că ajută la formarea membranei celulare. Alimentele care conțin acest tip de grăsimi sunt în general lichide la temperatura camerei, de exemplu uleiurile vegetale. Câteva alimente din care ne putem lua cantitatea de grăsimi bune sunt uleiul de măsline, uleiul de canola, uleiul de susan, avocado, măsline, nuci, unte arahide, semințe de susan, peștele gras, somonul, ton, herring și așa mai departe. Există surse și surse de calitate. Vă îndemn să mergeți către calitate. Este foarte importantă calitatea, astfel încât organismul să-și ia sănătate din alimentele pe care noi îi le oferim. În ceea ce privește grăsimile saturate, sunt recomandate în cantități mai mici, în cazul în care nu pot fi înlocuite cu cele nesaturate, deoarece consumul lor crește riscul de boli cardiovasculare. Un ideal ar fi ca aproximativ 30% din totalul de calorii pe care noi îl consumăm zilnic să fie reprezentat de grăsimi sănătoase. Însă este important să știm că grăsimile conțin 9 calorii pe 100 de grame și înseamnă că au cel mai mare aport caloric dintre toți nutrienții. Echilibru și cantitate. Revin la astea și mă voi repeta pentru că este foarte important. În concluzie, grăsimile sunt bune, ne ajută, avem nevoie de ele, însă aveți grijă la ce fel de grăsimi consumați. Și ca o recomandare, faceți tot ce vă stă în putință la fiecare masă să înlocuiți grăsimile nesănătoase cu cele sănătoase. Sunt Carmen Ținescu, mă bucur că și astăzi am putut să vă ofer câteva informații despre grăsimile sănătoase și nesănătoase de care organismul nostru are nevoie. Până data viitoare vă îmbrățișez și vă urez sănătate maximă. Vă mulțumesc foarte mult că ați fost alături de noi. Cu aceste informații se încheie ediția de astăzi a emisiunii Apel Medical. Mulțumesc partenerilor Nutrisimo by Carmen Ținescu. Emisiunea a fost realizată cu sprijinul Baby STEM și Registrul Național al Donatorilor Voluntari de Celule STEM Hematopoietice. Vă mulțumesc! Cu bine! We'll be right back.
Tip.